și bine v-am găsit la un nou episod de Toca Boca. Astăzi vom organiza o casă în Toca Boca, deoarece am reușit să mi ales Toca Boca pe calculator, așa că hai să-i dăm drumul. Vai, deci când mă uit, ador să observ cum se construiește casa aceasta. Deci pur și simplu arată prea bine și mi se pare foarte tare chiar. Bun, hai să vedem. Deci, după cum vedeți, casa este foarte urâtă. Deloc pe stilul meu. Probabil nu știu ce o să fac. Cred că o să caut în paralel și o să vedem cum o să facem să punem ceva pe Pinterest, poate găsim interesant, dar mai întâi vreau să golesc toată casa, să fiu sigură că nu mai există nimic. Bun, deci, eu acum cred că am să pun Toca Bocaul așa și voi reveni, o secundă numai, să văd dacă pot să mă lasă, să că, nu știu, cred că o să caut pe telefon. Bun, deci revin când găsesc ceva interesant. Subscribe și share să vadă și prietenii voștri și acesta este finalul. Cam așa arată casa nedecorată, după cum puteți observa. După cum am spus mai devreme, nu uitați de like, subscribe și share să vadă și prietenii voștri să se distreze împreună cu noi. Și eu, cu voi a fost Amelia, eu v-am pupat și ne vedem data viitoare. Pa, pa!